Bună seara, copii! Astă seară vă invităm să ascultați Șoarecele și pisica, poveste populară suedeză. Pisica și șoarecele nu s-au dușmănit dintotdeauna, după cum ar crede unii și alții. Vă dați seama că pe vremea când erau prieteni, vorba aceea, se iau ca șoarecele cu pisica, nu însemna ceea ce înseamnă astăzi. După cum vă spuneam, cei doi erau cândva buni prieteni, ba chiar trăiau sub același acoperiș și făceau casă bună împreună. Ei, și iată că într-o zi, șoarecele vine acasă bucuros, nevoie mare. Își frecă lăbuțele, o sărută pe pisică pe mustăți, țopăie de colo-colo de parcă ar fi pus pe arcuri, apoi se trântește într-un colț privind-o amuzat pe tovarășa lui de viață. Șoricelule, ce șoc ai pus la cale astăzi? Tu mereu faci câte o trăznaie. Eu fac trăznaie? Eu care mă gândesc mereu la binele casei și al nostru? Vezi, pisicuță, acum mă supăr și nu-ți mai spun că am găsit într-un loc o bucată mare, dar știi, mare de tot de slănină. Ce bine! Ce bine! Dar de ce ne-ai adus acasă? Dacă o ia altcineva... Am ascuns-o! Slănina ne așteaptă pe noi să călăm aici, știi? Era mult prea grea pentru mine. I-a explicat șoarecele bunei lui prietene. Amândoi au adus slănina acasă, gâfâind de greutatea poverii, dar mulțumiți pentru că aveau de mâncare. Au coborât în pivniță și au așezat bucata uriașă de slănină, împănată cu carne, într-un colț mai ferit. Vom avea ce mânca toată iarna, pisicuța! S-a bucurat șoarecele, care era un bun gospodar și se gândea întotdeauna la viitor. Pisica era la fel de încântată ca și șoarecele, așa că s-a apucat să toarcă molcom. Ei, și zilele treceau, până la venirea iernii friguroase, mai era vreme destulă, dar iată că, într-o dimineață, pisica a început să se spele cu mai multă râvnă ca de obicei, se ferchezui îndelung, își netezi părul, se admiră într-un ciop de oglindă, apoi dădu să iasă pe ușă. Curios, șoricelul o întrebă: Unde pleci fără mine, pisicuța drăguța? Plec pe aici prin vecini, la o petrecere, dată de o surată de-a mea. Te-aș lua, șoricelul, și pe tine, dar ce rost are să te plictisești pe acolo când poți rămâne acasă, să faci curățenie, să mai car niște surcele pentru la iarnă și câte altele, nu? Nu, crede-mă, nu merită să vii cu mine la o bârfă între pisici. Ai dreptate, sunt multe de făcut pe lângă casă și azi eu n-am chef de joacă și glume, iar bârfele nu-mi prea plac. Astfel, pisica plecă singurică la petrecere. Vai de bietul șoarece care credea în prietenia și în bună credință a pisicii care trăia sub același acoperiș cu el. Dar voi credeți că drăguța mieunătoare chiar la petrecere cu vecinele se ducea? Ieși ea din casă gătită foc, dar aproape imediat sări pe ferestruica întredeschisă a pivniței și începu să se ospăteze de una singură din slăninuța cea gustoasă. Ar fi păcat, se gândi cu mătramâță, să lasă bunătate de slănină să se usuce. Se opri din mâncat când se sătură. Se linse tacticos pe botic, toarse un pic, apoi o porni la plimbare prin crângul de lângă casă. O întrebă la întoarcere șoricelul cel credul. Cum altfel decât minunată? Îi răspunse pisica, lingându-se pe botul încă unsuros. Cine a mai văzut ca o petrecere în vecin să fie cum zici? Șoricelul nu pricepea de ce luceau așa de tare ochii colegii lui de cameră, de aceea pufni nemulțumit. Hai, șoricelule, nu te supăra. Am petrecut și eu puțin. Data viitoare te voi lua cu mine. Poate, îi spuse pisica pe un ton alintat și se tolăni într-un colțișor, adormind pe dată. După câtva timp, pisica se găti din nou ca de petrecere și se făcu
a plecat de acasă, uitând să-l mai invite și pe șoarecele care și așa avea multe treburi de făcut în așteptarea iernii. Vicleana poposi din nou în pivniță și mâncă iar o bucată zdravănă de slănină. La fel se petrecură lucrurile și în continuare. Într-o bună zi, pisica își dădu seama că din bucata imensă de slănină nu mai rămăsese decât o fărâmă. Atunci o înghiți pe toată, zicându-și că oricum n-ar mai fi bună pentru la iarnă. Se întoarse acasă și tăcu mâlc, sperând ca șoarecele să uite de slănina din pivniță. Ei, vremea se răcise, afară ningea cu fulgi mari, de-ale gurii se găseau tot mai greu, astfel că șoarecele și-a mintit brusc de slănina pusă bine în pivnița de cuvară. Coborâ să aducă o bucată bună pentru a se ospăta împreună cu buna lui prietenă. Ia slănina de unde nu. Uluit, scotoci prin toată pivnița, dar nu dădu de ea. O întrebă politicos pe pisică dacă știe ceva despre trebușoara asta. Ei răspunse cu obrăznicie: te cred că știu. Mă mir că n-ai ghicit că petrecerile mele alea multe, la care m-am dus toată vara, aveau loc în pivniță cu slăninuța cea gustoasă. Și ce dacă acum o să răbdăm? Sau ia îndrăznește să te superi pe mine, o să-mi faci moral. Mă enervează mutrata de mofluz. Vezi că acum te înhați și pe tine. Mai bine te mănânc de prânz. Zise pisica și întinse spre șoricel laba cu ghearele scoase din teacă. Mititelul, rupt de foame și de frig, o zbuchi la fugă pe lângă coada măței, ieși din casă drept în nămeți uriași de săpată și plecă să se ascundă cât mai departe de orice ar fi putut aminti de neamul pisicesc. Ei, și de atunci niciun șoarece de pe pământul acesta nu a mai trăit în pace sub același acoperiș cu o vicleană pisică.